Dragoș, dacă ne auzi, bine sigur, ai venit. Sigur, bună ziua tuturor, mulțumesc pentru prezentare, Mihai. Mă bucur că mă aflu astăzi în fața ecranelor dumneavoastră pentru a vă prezenta proiectul nostru Arctic de digitalizare a părții operaționale de resurse umane. Uh-huh. Acum încerc să păi, proiectez. Să vedem prezentarea. Totul pare că merge, eu văd bine. Dacă este putem. Ok, tot în regulă. Minunat. Bun, numele meu este Dragoș Țilică, ocup funcția de team leader operațiuni HR în cadrul companiei Arctic, cu responsabilități în cadrul proceselor de payroll, bugetare, raportare și dezvoltarea sistemei informatice de un an de zile. Alți 9 ani petrecuți în companie pe diverse roluri în departamentul de resurse umane. Compania Arctic are ca principal obiect de activitate producția de electrocasnice, având 2 unități de producție în județul Dâmbovița. Proiectul pe care îl prezint astăzi are legătură cu digitalizarea proceselor operaționale din cadrul departamentului. Numele său este Conecta. Vom vorbi astăzi despre nevoia de digitalizare, procesele acoperite, impactul asupra organizației, pașii necesari, beneficii și ce putem face în următoarea perioadă. Prima întrebare care când se dorește îmbunătățirea acestui proces este de ce? Răspunsul este pentru oameni. Datorită volumului mare de date cu care lucrăm, în Arctic având un întreg ecosistemul peste 5600 de angajați, astfel un proces digital simplifică atât activitatea utilizatorului simplu, adică angajatului, cât și a managerului direct, dar și al departamentului de resurse umane. Estimăm că s-a redus volumul de lucru cu peste 2500 de minute pentru aceste procese care au fost digitalizate în cadrul departamentului. Astfel reducem și costurile companiei, estimăm undeva la 7000 de euro anual, având și alte multiple beneficii pentru organizații. Interfața Conecta este o interfață web accesibilă angajaților de pe orice dispozitiv cu conexiune la internet. Poate fi smartphone, poate fi tabletă, laptop, desktop, conectată direct cu sistemul de resurse umane. Practic este legătura dintre angajat și departamentul de resurse umane. Nu este chiar un roboțel. Avantajele utilizării interfeței este că poate fi utilizată oricând, la orice oră și de oriunde. Pentru Arctic reprezintă un update al unei alte platforme, având aproximativ aceleași funcționalități, dar la nivel mult mai avansat. Este prietenoasă cu mediul, salvăm câțiva copaci lunari, estimăm că am eliminat peste 5.000 de cereri de orice natură. În cadrul departamentului, colegii au mai mult timp pentru procesele importante de resurse umane, care aduc un beneficiu real organizației. De aici și eliminarea conceptului că roboții ne acaparează activitatea. Nu. Roboții elimină doar munca repetitivă, lăsând partea umană să facă analiză și activități creative. Informația este tot timpul actualizată, angajații putând accesa direct ce îi interesează, fără a mai fi nevoie să interacționeze cu o persoană umană. Bineînțeles, este eliminată și eroarea din această schemă. Ca și pași de implementare, pot enumera punctele critice. Analiza proceselor existente în organizație, lucrurile de îmbunătățit pe platforma existentă, verificarea procedurilor interne și acomodarea acestora cu noua aplicație, cu designul, verificarea foarte importantă a legislației în domeniu, analiza flow-ului de informații din organizație și transpunerea în noua platformă, testarea și rezolvarea eventualelor erori pe care le întâmpinăm în organizație, în proces. Funcționalitatea aplicației. Pentru aplicație avem 4 module. Informațiile mele, unde angajații își pot vedea datele lor din sistem. Prin modulul de absențe pot solicita zile libere pentru diverse motive. De asemenea, se pot solicita avansuri salariale în funcție de nevoi.
iar managerul direct îi poate solicita la ore suplimentare. Că pentru fiecare modul avem un flow de informații, un flux. Practic circulă informația în societate. Cererile de concediu de odihnă, angajatul solicită, inițiază procesul, cererea ajunge la managerului direct, care poate aproba sau respinge după caz, iar după aceea este înregistrat în sistem. Pentru solicitările de plată în avans, angajatul solicită acest lucru, cererea ajunge la departamentul de resurse umane, care verifică eligibilitatea, îi aprobă sau nu îi aprobă, urmând a efectua plata, dacă totul este în regulă. Pentru cererile de alte tipuri, decât cele de odihnă, pentru care este nevoie de un document justificativ, cum ar fi concediu medical, concediile de evenimente deosebite în familie, cum ar fi nașterea copilului, aceste solicitări ajung la Departamentul Resurse Umane pentru a verifica aceste documente și eligibilitatea acestora, iar apoi, dacă totul este în regulă, se înregistrează în sistem și managerul direct este informat asupra acestei cereri. Pentru cererile de ore suplimentare, managerul direct lansează cererea, nevoia de ore suplimentare, angajatul aprobă sau respinge solicitarea, iar aceasta este înregistrată în sistem. Pentru modulul informațiile mele, angajatul își poate vedea la orice oră date personale, cum ar fi adresa de domiciliu, salariul, contul bancar, certificate de limbă, diplome de facultate, master, liceu, anumite premieri de-a lungul timpului, sancțiuni disciplinare, dacă este cazul. Ca și funcționalitate. La acest moment, toți angajații noștri Office folosesc această platformă. Cea mai mare parte de pe laptop, dar de asemenea poate fi accesat și de pe smartphone, mai ales în afara timpului de serviciu. Dintre angajații din producție, având două unități de producție, 70% dintre angajații noștri folosesc această platformă, cei mai mulți prin intermediul smartphone-ului, dar și a infochioșcurilor prezente în fabrici. Angajații văd acest lucru pozitiv, aș putea spune. Este o informație care circulă rapid între ei și companie, și există mult mai mare vizibilitate pe aceste procese. Ca și etape, etapa de comunicare este foarte importantă în cadrul oricărui astfel de proiect. Aceasta a jucat un rol esențial în rata mare de succes pe care am avut-o. S-au pus în valoare beneficiile aplicației, explicat începând de la echipa de management până la utilizatorul obișnuit. S-au făcut workshop-uri cu managerii și team liderii organizației, atât scop tehnic pentru a descoperi aplicația, cât și a le prezenta beneficiile și partea umană, ca să putem spune de ce este necesară. Am folosit postere și filmulețe pentru a promova această idee. Ca și pași viitori, ne dorim să ajungem la o utilizare de 90% în organizație până la jumătatea anului viitor. Mai departe o să vă prezint indicatorii de calitate pe care i-am utilizat. Numărul de probleme tehnice după ce am trecut de faza de testare am ajuns la sub 2%, ceea ce văd ca pe un lucru foarte bun și arată cât de bine funcționează aplicația și calitatea informației din aceasta. Angajații, fiind mulțumiți de această aplicație, numărul lor mare de utilizare, dar și volumul de informații utilizate în cadrul aplicației și, bineînțeles, partea de procentul din populație care folosește și procentul de angajați, care este în acest moment 70% angajații din producție, 100% angajații de la birouri. Eu atât am avut pentru astăzi. Vă mulțumesc și aștept cu nerăbdare întrebările dumneavoastră.
Super, mulțumim mult, Dragoș. Păi să vedem aici dacă poți să ieși tu din share screen. Două secunde. Imediat. Ai acolo un stop share screen. Stop share. Gata. Și să mai petrecem un pic de timp așa, dacă poți încă să rămâi cu noi, Dragoș. Sigur. Să descoasem așa un pic cum a fost primită aplicația și cum s-au văzut lucrurile. Și atunci aș invita, dacă sunt întrebări și din partea participanților noștri, să pună întrebări. Și aș zice așa, spune-mi care au fost reacțiile prima dată și după aia în evoluție, așa, odată ce ați implementat-o. Da. Nu este prima platformă de acest gen. Asta a fost, ca să zic, nu am pornit de la zero, am pornit de la un plus. Organizația avea de câțiva ani o platformă, ok, cu mai puține informații și mai puține funcționalități. Dar important este că n-am pornit la punctul zero. Nu pot să zic că a fost reticență, deși este un lucru nou. Cum ai zis și tu mai devreme în prezentare, o să ne ferim că roboții ne vor prelua joburile. N-am văzut-o așa, cel puțin noi ca departament n-am simțit-o. Poate puțin pe partea tehnică, fiind, nu știu, funcționalități diferite, să înțelegem exact cum funcționează, să nu greșim. Aici au fost puține dificultăți, dar prin acele training-uri, workshop-uri în companie, anunțuri și postere, cred că s-a rezolvat. Se folosește pe scară largă, aplicația este utilă, intuitivă, zicem noi, zic și ei, prin faptul că o folosesc. Super. Mersi mult, Dragoș. Pare că nu sunt întrebări, înseamnă că a fost totul clar și dacă sunt, o să te rog să răspunzi pe chat aici pentru cine are întrebări specifice, exact. Poate cum ați făcut-o, cum ați mers mai departe. Așa aici că pentru orice. Da. Mulțumim mult de tot și ne bucurăm ori de câte ori vă avem alături de noi, pentru că mi se pare așa un touchpoint cu realitatea, da? Uite, se poate și avem mai multe perspective, câteodată de pe shop floor din fabrică, câteodată din zona de head office și e foarte interesant să vedem cum a gestionat Arctic toată perioada asta și practic cum se întâmplă și automatizarea asta un pic mai soft și acum uite de la departamentul de HR.